Foarte multă lume m-a întrebat în ultima perioadă cum reușesc eu să mă organizez să le fac pe toate. Adică să stau și cu copiii, să și gătesc, să și montez episoade pentru vlog, să spăl și haine, să merg și la studio și eventual să ajung și la concertele din weekend. Foarte multă lume a crezut că de fapt eu am o femeie care îmi spală, o femeie care îmi calcă, o femeie care gătește. Nu, am doar o doamnă care mă ajută cu cei mici și care mă ajută și la treburile casei din când în când, adică mai gătește, mai întinde niște rufe, din astea, lucruri banale, mai exact. Dar, în principiu, pentru că sunt ușor obsedată de control, îmi doresc să le fac eu pe toate, dacă s-ar putea, și încerc să mă organizez pe cât pot eu de bine ca să se și întâmple lucrurile astea. Cel mai greu e atunci când vine fetița mea, Antonia, și mi-aduce o hăinuță murdărită cu diverse lucruri, acoarele, carioci, pământ de afară, depinde. Și, în general, în proporție de 90%, se întâmplă în felul următor. Hăinuța este o hăinuță preferată și ea vrea să facă o magie, să aduc niște praf de zâne și să rezolv situația. Dar eu am praful meu de zâne și pentru că Persil m-a provocat să încerc noul lor produs, am zis ok, hai să vedem dacă ies hăinuțele curate. Așa că am încercat noul Persil. Și ce să crezi, șoc și groază? Da, chiar a mers. Sunt o femeie normală care își vede de treburile casnice atunci când are timp. Vrei să treci? Mă scuzi, poftiți. Așa. Și cred că singurul lucru pe care nu-mi place neapărat să-l fac este să calc rufe. Dar de spălat, de gătit și așa, pentru curioși, să știți că le fac eu. Doar eu. Pentru că pot și sunt un badass mom.